Zilele trec și eu continui să descoper diferiți criminali din Japonia, atât de brutali, încât îmi vine să cred că oamenii mei le pun ceva în mâncare, le pun ceva în aerul pe care îl respiră, pentru că mi se pare inadmisibil. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Dacă nu v-ați dat seama deja din intro, după titlu sau după vibe-ul pe care îl dau astăzi ne ducem în Japonia și dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal, welcome în primul rând și în al doilea rând, cele mai brutale cazuri de pe acest canal sunt din Japonia. Astăzi vorbim despre The Twitter Killer din Japonia, mai exact despre Takahiro Shiraishi. Sunt sigură că i-am pronunțat numele greșit, ok? Intrăm direct în pâine, țineți-vă bine, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte ca de obicei, mai ales la cazul de astăzi. Dar toată și poftă bună dacă ești subscriber. Takahiro s-a născut pe 9 octombrie 1990 în Tokyo și copilăria lui părea una destul de normală, deși încă de când era mic începea să manipuleze lumea. Nu pot să vă explic neapărat ce vrea să însemne lucrul ăsta, pur și simplu dacă mama lui nu îi dădea ce voia, nu îi cumpărea jucăria pe care o voia, se prefăcea că fuge de acasă sau se prefăcea că se duce și... Știți voi, da, genul ăla de persoană era el. Gândiți-vă că la vârsta de 12 ani avea un joc preferat care se numea The Blackout Challenge și se juca mereu cu verișorul lui. Nu vă jucați, vă rog eu foarte mult, este un joc foarte, foarte periculos. Este vorba de un joc în care îți ții respirația până leșini. Și atât. Și după te trezești și vorbești cu cealaltă persoană care la fel și-a ținut respirația până a leșinat. Ei, cum te-ai simțit? Te-ai simțit cumva că vezi stele verzi, că vezi puncte roșii, ceva? Nu? Ok. Este un joc teribil și așa se distra Takahiro al nostru. Pe lângă toate lucrurile astea, toată lumea din jurul lui spunea că este un băiat foarte, foarte manierat, foarte bun la suflet, ajuta mereu oamenii din jurul lui și după ce a terminat liceul nu a vrut să-și continue studiile și a început să lucreze diferite joburi. Inițial a lucrat în fabrică, după care lucra ca vânzător la magazin și după a ajuns să lucreze în The Red Light District, care este o zonă foarte, foarte populată din Tokyo și acolo avem baruri, magazine, prostituate, știți voi. Nu știu dacă mai țineți minte cazul Yuka Takaoka, dar avem diferite hostess baruri în Tokyo în care un om intră acolo și plătește o femeie ca să-i țină companie, ok? Dame de companie. Și omul meu, Takahiro, lucra ca recrutor, să spunem așa. Se ducea prin Red Light District și recruta tot felul de fete vulnerabile, naive, să vină să lucreze la aceste baruri. Da, acest job este complet ilegal și Takahiro a fost prins și a primit o pedeapsă de 1 an și 2 luni în închisoare, însă a fost echitat și eliberat. Problema era că psihopatul nostru își iubea jobul, ok? El iubea să lucreze acolo, doar că acum a fost prins, a primit o pedeapsă, a fost achitat, însă încă este sub probațiune și nu poate să se întoarcă la acest job. Și motivul pentru care el iubea acest job era pentru că putea să profite de femei vulnerabile. Acum, suntem în anul 2017, Takahiro are 27 de ani și omul meu se simțea de parcă nu avea un motiv pentru care să trăiască, nu putea să se întoarcă la jobul lui și se simțea de parcă intra în depresie, voia să-și găsească un alt job, dar un job la fel de ușor prin care putea să câștige bani. Se gândea să-și deschidă un business sau poate și un business ilegal, doar că era prea mult de muncă și pentru acel business ilegal și s-a gândit că poate găsește o femeie cu bani, o femeie care, nu știu, să îi împrumute bani, să îl ajute financiar și să nu trebuiască să muncească. Așa că ce a făcut omul nostru? Și-a deschis un cont de Twitter. Ei, Twitter, dacă nu știți ce este Twitter, nici măcar eu nu am cont de Twitter, era mult mai popular în perioada aia și în perioada asta știu că este foarte popular în America, dar practic este o rețea de socializare și Takahiro al nostru s-a împrietenit cu o femeie pe nume Mizuki de 21 de ani. El s-a împrietenit cu această fată care era pur și simplu foarte, foarte bună la suflet, voia să își facă prieteni și cumva Takahiro a încercat să o ademenească în viața lui, promițându-i iubire. El a reușit să o manipuleze pe această fată încât să îi împrumute în jur de 4500 de euro ca să poată să se mute într-un apartament singur în Tokyo. Până acum locuia cu părinții lui, acum voia să se mute în acest apartament singur. Doar că el, la acest apartament, avea o singură condiție. Voia să fie un apartament mititel, dar să fie cu loft. Dacă nu știți, loftul este practic acea bucată de etaj în apartament unde tu poți să-ți pui patul, să dormi, poate să mai pui alte chestii. Voia un tavan înalt, voia o balustradă, el avea un scop în această viață și a reușit să împrumute acești bani de la Mizuki, doar că singura problemă era că Mizuki și-a cam pierdut interesul în acest bărbat și cu timpul a început să îi ceară banii înapoi. Problema era că Takahiro al nostru, din
bineînțeles că nu avea să-i dea acești bani înapoi, nici măcar nu avea de gând să-i dea acești bani înapoi. El a vrut să o manipuleze din start și într-un final a chemat-o la el în apartament ca să îi prezinte apartamentul și să îi dea banii înapoi. Cum avea Takahiro să scape de această mică mare problemă? Ei bine, el deja și-a pus în plan că voia să o lase pe Mizuki fără suflare. Doar că el trebuia să o facă într-un stil anume, nu așa? Trebuia să fie el cel mai idiot criminal de pe această planetă și știți că am mai vorbit despre lucruri de genul, dar Takahiro a început să caute pe Google. Cum omori un om? Cum dezmembrezi un om? Cum distrugi dovezi de la crimă? Nu înțeleg care este problema oamenilor și de ce caută pe Google astfel de lucruri. Oamenii mei, nu știu cum să vă zic, dar autoritățile pot ajunge la istoricul vostru, indiferent că îl ștergeți sau nu. Takahiro s-a dus, a cumpărat un fierăstrău ca după să o aducă pe Mizuki la el în apartament ca să îi dea banii înapoi. O pune pe Mizuki pe canapea și de nicăieri el se ridică, încuie ușa și sare la gâtul ei. Mizuki bineînțeles că ripostează și încearcă să îl dea jos, dar el este mult mai mare decât ea și Takahiro a zis mai târziu că mereu a vrut să atace pe cineva așa, dar când a văzut că Mizuki se opune, a devenit din ce în ce mai entuziasmat și a început să se excite. A lăsat-o inconștientă pe Mizuki după ce a strâns-o de gât foarte, foarte tare și Takahiro, fiind atât de plin de adrenalină, a profitat de corpul ei. Mizuki încă era în viață, dar era complet inconștientă. Văzând-o vânătă la față, a fost din ce în ce mai entuziasmat și și-a dat seama că lui de fapt îi place să întrețină relații intime cu o femeie care nu este în viață, cu o femeie care nu își poate da consimțământul, care nu se mai mișcă. Motivul pentru care el a vrut acest apartament cu un loft care are o balustradă deasupra era să încerce pentru prima dată să își aducă fantezia la realitate. Următorul lucru pe care l-a făcut, a luat-o pe Mizuki, a legat-o de mâini de picioare, i-a pus această sfoară în jurul gâtului, după care s-a urcat sus pe scări ținând de această sfoară. Mizuki încă era la parter, a legat-o de balustradă și a tras de sfoară până a suspendat-o pe Mizuki în aer. Ăsta a fost cel mai frumos moment din viața lui și a îndeplinit visul. A suspendat-o pe săraca fată ca după să se pună pe jos, efectiv cu picioarele încrucișate și să se uite în sus la Mizuki cum își dă ultima suflare, cum intră în acel proces de post-mortem. Se uita în sus de parcă tocmai ce a primit premiul Nobel, de parcă pentru asta s-a născut el în viață. A început să observe acest proces, acest ritual, să spunem așa, și a spus că a durat în jur de 30 de minute. În aceste 30 de minute Mizuki a făcut o convulsie, după care s-a învinețit din ce în ce mai tare la față, pielea ei a început să fie din ce în ce mai rece și după ce a decedat, nu știu dacă știți lucrul ăsta, dar în procesul de post-mortem toți mușchii se relaxează. Efectiv a urinat pe podeaua lui Takahiro cât el se uita și zâmbea. Era cel mai frumos moment din viața lui. După asta și-a dat seama că tocmai ce a omorât pe cineva. Ce fac acum? Cum facem să nu fiu prins? Ok, am căutat până acum cum dezmembrăm un corp, care, by the way, el nici măcar nu îl numea dezmembrat, îl numea demontat, de parcă era o bucată de mobilă, ok? Am căutat pe Google cum demontăm un corp. Ok, Takahiro, gândește-te. Am citit tutoriale pe internet. Ne descurcăm, ok? Ne descurcăm. Primul pas era să îi demonteze corpul. L-a luat, l-a tărât până în cadă și l-a băgat înăuntru. Cumva nu era atât de greu, pentru că vorbim despre această fată de 21 de ani. Nu este prea grea. A ridicat-o, a trântit-o în cadă și a dat drumul la apă. Primul pas era să îi demonteze capul, să îl ia și să îl dea la o parte. A explicat mai târziu cum că în acel moment când a băgat fierăstrăul în gât, a fost de parcă ai lua o sticlă de suc și ai agita-o și în momentul în care deschizi capacul, acel suc efectiv țășnește pe din afară. Exact așa a fost în momentul în care omul meu a băgat fierăstrăul în gâtul lui Mizuki. A început de la umeri, după care la coate, după care la încheieturi. A tăiat totul încetul cu încetul jos. Când a ajuns în partea din mijloc, deja adrenalina din corpul lui Takahiro s-a dus. Nu mai era acea adrenalină în corp. A început să realizeze că ceva nu este ok. Și nu faptul că a lăsat-o pe această fată fără suflare, că a lăsat-o efectiv suspendată de acea sfoară legată de balustrada din apartamentul lui, nu. El pur și simplu era obosit. După ce a tăiat cu fierăstrăul toate încheieturile din partea de sus a corpului, așa că după ce această adrenalină a părăsit corpul lui Takahiro, a adormit. A adormit liniștit pe baie lângă corpul acestei fete, care deja venea dezasamblat. A tras un pui de somn și a zis că a fost cel mai frumos pui de somn din viața lui, pentru că în sfârșit era împlinit în această viață, după care s-a trezit și a realizat că trebuie să continue acest proces de dezasamblare. A demontat ce avea de demontat
demontat, ok? A tăiat-o de la coapse, a tăiat-o de la genunchi, de la încheieturile picioarelor și a rămas cu aceste bucăți. El s-a pregătit dinainte, v-am zis, a căutat tutoriale pe internet, a căutat pe Google ce poate să facă și un lucru pe care el l-a învățat încă din primul pas al tutorialelor era că mirosul avea să fie teribil, avea să miroasă extraordinar de puternic în acea casă a putrefacție. El și-a pregătit aceste pernițe absorbante pentru animale. Nu știu dacă știți acele bucățele de hârtie unde antrenezi câinele ca să nu mai facă pipi în casă. Efectiv a cumpărat acele absorbante, a început să taie de pe oase tot ceea ce însemna carne și a început să taie și din organele din torso și efectiv să le învelească în aceste absorbante, după care să le pună într-o pungă, să lege această pungă și această pungă să o pună într-o pungă de gunoi neagră, să lege această pungă și să le ducă în tomberonul din fața blocului. Avea oasele rămase, avea oasele și capul și a zis că pe astea trebuie să le păstreze, pentru că dacă cineva găsește organele și carne de om, este cumva mai imposibil să reușești să găsești cine este această persoană, să găsești identitatea acestei persoane, decât dacă ai găsi oasele, decât dacă ai găsi dinții, dacă ai găsi capul. Efectiv, dacă găsești niște bucăți de carne, ok, who knows? Și rămânem la cea mai mare problemă, mirosul. Deci mirosea incredibil de tare a putrefacție și căutăm pe Google, bineînțeles, cum scăpăm de miros de putrefacție. Ok, a găsit răspunsul: clor, detergent și nisip pentru litiera pisicilor. Da, acel nisip poate acoperi mirosurile puternice. Gândiți-vă că i-a luat 2 zile să termine procesul de demontare, de dezasamblare, cum îl numea el, pentru că trebuia să ia pauze din jumătate în jumătate de oră din cauza că mirosul era extraordinar de puternic. A declarat că cel mai greu i-a fost în momentul în care a ajuns la stomac. Acolo și-a dat seama cât de oribil poate să miroasă un corp care nu mai este în viață. La un moment dat, asta este ce a spus el, ok? A spus că a încercat să scape de miros luând bucăți de carne și a le pune într-o oală la fier, după care a luat cele mai puternice condimente din casă, cele mai mirositoare condimente din casă, să le pună în această oală și să facă un fel de supă, să spunem așa. Și a spus că a încercat să facă lucrul ăsta, să vadă dacă poate scăpa de miros. A declarat că el nu a mâncat niciodată din acea oală, însă istoricul lui de pe Google spune total altceva. Ce trebuie să știi când mănânci carne de om? Da, eu n-am mâncat niciodată, dar căutăm pe Google ce trebuie să știi când mănânci carne de om. Carnea și organele de care a scăpat de ele și atât. Oasele și capul le-a pus în cutii, avea cutii normale și avea cutii frigorifice și le-a așezat pe fiecare atent, ca la un joc de Tetris, să spunem așa, ca să minimalizeze locul pe care îl ocupă aceste oase. El încerca să facă în așa fel încât să aibă din ce în ce mai mult loc pentru alte oase. A turnat clor, a turnat detergent pe deasupra, ca după să umple această cutie cu nisip pentru litiera pisicilor. A reușit să scape de Mizuki, însă singura noastră problemă acum este că avem un Takahiro care și-a dat seama că el asta vrea să facă în viață. Nu mai are adrenalină, vrea înapoi acea adrenalină, vrea înapoi să profite de pe corpuri neînsuflețite și nu neapărat neînsuflețite, dar corpuri care nu pot riposta și vrea să se întoarcă la acea ceremonie de 30 de minute în care se uită în sus și vede un corp care se balansează dintr-o parte în alta, legat la gât cu o sfoară și ținut de balustradă. Omul ăsta încă încearcă să câștige bani într-un fel sau altul, doar că din nou nu vrea să se ducă să-și găsească un job și se gândește din nou că poate reușește să ademenească o fată. Se gândește că poate reușește să creeze diferite grupuri în care poate atrage diferite femei vulnerabile. Și ce fel de grup să atragă dacă nu un grup în care femeile vor să își ia viața singure? Stați puțin să vă explic că poate nu înțelegeți, ok? Omul ăsta și-a creat un cont pe Twitter. Acolo el posta despre depresia lui, depresie pe care nu o avea, by the way, ok? Omul ăsta a postat despre depresia lui și cum este un expert în a ajuta oamenii să își ia viața singuri, mai exact cu ajutorul unei sfori. Gândiți-vă că el era atât de expert încât username-ul lui era Arond Hanging Pro, adică profesionistul la cu ajutorul unei sfore. Da, ați înțeles voi ideea și gândiți-vă că în descriere avea în felul următor: vreau să împărtășesc cunoștințele mele despre spânzurare. Vreau să devin o forță agresivă. Dă-mi mesaj dacă ești interesat. Postat o felul de statusuri în care el spunea că el pur și simplu vrea să ajute alte fete care vor să plece de pe această lume, care pur și simplu au nevoie de ajutor, au nevoie de companie în momentul în care vor să plece de pe această lume, vor să nu mai trăiască. La un moment dat a postat ceva de genul: știu ce înseamnă să fie în această
această stare. Sunt mulți oameni care vor să-și ia viața singuri, iar eu sunt aici să le dau o mână de ajutor. În aceeași perioadă, bineînțeles că diferite fete au început să dispară din Tokyo. Da, omul meu a reușit să atragă fete vulnerabile care pur și simplu nu mai voiau să trăiască și își căutau confortul în conversații cu el. Și foarte multe dintre ele nici măcar nu prea voiau să își ia viața, pur și simplu căutau ajutor să își schimbe această mentalitate. În schimb, dădeau de Takahiro, care voia să le ajute să își ia viața. Nu vreau să vă trec prin fiecare victimă în parte, o să vă dau câteva exemple. Avem în primul rând o fată de 15 ani, numele ei era Kureha și era o elevă de liceu plină de viață și într-o dimineață s-a îmbrăcat să plece la școală, s-a îndreptat către stația de tren, dar n-a ajuns la școală în acea zi și și-a anunțat colegii că nu va ajunge la școală în acea zi. Ea știa că nu va ajunge la școală, ok? Știa că nu va avea să ajungă acasă în acea seară. Zilele trec și bineînțeles că mama ei încearcă să o sune, să o contacteze pe Kureha, dar nu reușește absolut nimic. Contactează autoritățile, însă trebuie să realizați că vorbim despre o adolescentă și de obicei în momentul în care autoritățile aud că o adolescentă a fugit de acasă, a dispărut, da, probabil s-a dus la un gagiu, probabil a rămas gravidă, probabil doar a fugit de acasă și se va întoarce ea prea curând. Oamenii mei nu iau aceste situații în serios, decât dacă este vorba de oameni foarte mici, de copii de 10, 11, 12 ani. Câteva zile mai târziu, o fată de 17 ani pe nume Natsumi, la fel, o altă fată care era plină de viață, într-o seară i-a spus mamei sale că vrea să plece să mănânce cu niște prieteni în oraș și de atunci nu a mai fost niciodată găsită în viață. Acum, aceste două fete erau pline de viață, însă ăsta este unul din cele mai comune lucruri observate la oameni care suferă de depresie, iar un alt lucru comun la cele două era că erau foarte active pe Twitter, unde amândouă au vorbit cu Takahiro. Din august până în octombrie 2017, timp de 3 luni de zile, Takahiro a reușit să ademenească în apartamentul lui 9 victime. Doar una dintre ele era un băiat, dar restul erau fete care căutau ajutor pe Twitter. Și faza este că de fiecare dată când el avea succes în a comite astfel de crime, se lăuda în continuare pe acest grup, unde la fel atrăgea foarte multe fete vulnerabile care voiau la rândul lor să ajungă în apartamentul lui Takahiro. Problema era că toate aceste fete care au ajuns în apartamentul lui, de fiecare dată își schimbau mentalitatea, ok? Nu mai voiau să ajungă acolo și să plece pe cealaltă lume. Voiau să ajungă acolo să vorbească cu un prieten ca după să plece liniștite acasă și să fie convinse că nu vor să își ia viața. Dar în momentul în care ajungeau la apartament, nu aveau de ales, pur și simplu omul ăsta le lua, le lega de mâini de picioare, le lăsa inconștiente ca după să le lege cu o sfoară de balustradă și să le privească timp de jumătate de oră, cum ajung să își dea ultima suflare, să își facă nevoile pe ele, să facă această convulsie și pur și simplu să le privească cum se învinețesc la față și pielea lor ajunge să fie rece. Un alt lucru foarte important pentru Takahiro era că aceste victime trebuiau să fie cel puțin în liceu sau să aibă liceul terminat, pentru că așa autoritățile nu luau aceste dispariții în serios. Chiar dacă timp de 3 luni de zile 9 apeluri telefonice diferite au ajuns la ei să le spună că fete dispar efectiv și nu putem să zicem că erau fete care se ocupau de prostituție, erau pur și simplu fete de liceu. Erau fete, la un moment dat, una din ele era o mamă de 23 de ani și autoritățile încă nu luau aceste dispariții în serios. Inițial, la prima victimă i-a luat 2 zile să o dezasambleze, ok? Dar cu timpul el a devenit expert. Din prima avea pregătit nisip pentru litierea pisicilor, clor, foarfecă, fierăstrău, cuțite, deci avea totul pregătit, până și sfoara pe care o arunca peste balustradă era deja pregătită acolo. Le punea jos pe canapea, le lăsa inconștiente, profita de corpul lor și înainte să își dea ultima suflare și după și îi lua să facă lucrurile astea undeva la 20 de minute, după care le agăța, stătea 30 de minute, se uita la toată această nebunie și după, cât încă le ținea agățate, profita de corpul lor pentru că era mai ușor, pentru că pur și simplu stătea în picioare și victimele lui erau deja puse în acea poziție perfectă încât să profite de corpul lor neînsuflețit, corpul lor care este rece la atingere. Asta îl entuziasma pe Takahiro. Ultima lui victimă era să fie o fată de 23 de ani pe nume Aiko. Mama ei decedase destul de recent și era într-o stare psihică destul de deplorabilă și așa l-a întâlnit pe Takahiro. Au conversat zile bune la rând, ok, și într-un final el s-a dus la apartamentul lui acasă. Când a venit momentul să își îndeplinească această dorință, s-a răzgândit și s-a decis să plece de acolo, însă el s-a năpustit asupra ei, a strâns-o de gât până a lăsat-o inconștientă. La fel, exact același proces. I-a pus foara la
gât, a legat-o de balustradă, a dezbrăcat-o și a profitat de corpul ei neînsuflețit și pur și simplu omul ăsta a realizat că nu are de gând niciodată să se oprească. Aiko a dispărut și la fel autoritățile sunt anunțate de această dispariție. Fratele ei, numele lui este Naru, voia cu orice scop să își găsească sora și bineînțeles că autoritățile aveau o foarte mare durere în fund ca cu primele 8 victime. Așa că Naru s-a gândit să investigheze singur, să găsească singur cine este acest criminal. Știa că sora lui nu avea să plece singură de nebună, așa că a intrat pe contul ei de Twitter și ce să vedeți, Takahiro bineînțeles că la fel a lăsat mesajele acolo să le vadă absolut toată lumea. Ultima postare pe Twitter a lui Aiko era: vreau să plec de pe lumea asta, dacă vrea cineva să plece cu mine, dați-mi mesaj. Iar următorul mesaj era bineînțeles de la Hanging Pro, care scria în felul următor: putem pleca împreună. Naru a trebuit să-și facă un plan ca să-l găsească pe acest criminal pentru că era 100% sigur că acest bărbat este vinovat pentru dispariția surorii lui și a convins o prietenă să-și facă un cont fals pe Twitter prin care să vorbească cu Takahiro și să se întâlnească cu el. Nu i-a luat mult să-l convingă, ok? Nu i-a luat mult să-l convingă pe Takahiro să se întâlnească cu această fată, pentru că Takahiro în continuare căuta această adrenalină și în momentul în care psihopatul nostru urma să se întâlnească cu această femeie, pe 31 octombrie 2017, autoritățile ajung la apartamentul lui. În momentul în care Takahiro deschide ușa, este cumva surprins, dar în același timp foarte, foarte calm și își dă seama că nu mai are nicio șansă de scăpare. Ofițerul se uită la el în ochi și îi spune: unde este Aiko? Știm că este aici. Takahiro se dă la o parte din ușă și arată cu degetul înăuntru către o ladă frigorifică și le spune: aici se află Aiko. Și atât le-a zis: aici se află Aiko. Yay! Ați venit unde trebuie, jackpot. Ce să vedeți că mai avem alte victime în toate cutiile astea. Bineînțeles că autoritățile sunt lovite de un puternic miros de putrefacție. Nu cred că puteți să înțelegeți cât de tare putea să miroasă în acel apartament. Avem 10 cutii diferite, 10 cutii, 10 lăzi frigorifice, știți genul ăla de cutii frigorifice pe care le luăm la picnic, da, unul meu avea 10 în total, ok. Și primul ofițer, cel care a tras paiul mai scurt, să spunem așa, se duce și deschide prima cutie. Bineînțeles că mirosea teribil și este plin de nisip de litieră pentru pisici. Dă nisipul la o parte și încetul cu încetul descoperă o frunte. Dă tot nisipul la o parte până la urmă și dă de acest cap. Un cap neatașat de corp. Ochii sunt deschiși, ia acest cap, îl dă la o parte și de dedesubtul lui se mai află un alt cap. A doua cutie, alte 2 capete. A treia cutie, 6 oase și 8 bucăți de organe. A patra cutie, 31 de oase și un cap în putrefacție. A cincea cutie, 77 de bucăți de rămășițe, în mare parte oase. A șasea cutie, 32 de oase și 3 capete de om, iar unul din aceste capete are bandă izoleră la gură. Nu mai are rost să vă zic ce se afla în a 7-a, a 8-a și a 9-a cutie. Este clar că erau toate pline de rămășițe, capete, oase. Ați înțeles voi ideea. În total au găsit 9 capete și 240 de oase. Toate erau puse în aceste cutii foarte frumos, efectiv ca într-un joc de Tetris, ca să minimalizeze locul pe care îl foloseau. Au găsit cărți de identitate, genți, haine, toate aparținând victimelor și pe lângă lucrul ăsta avea fierăstrău, sfoară, foarfecă, blender, toate cu ADN-ul victimelor pe ele. V-am zis că erau 10 cutii, ok? În primele 9 avem rămășițe, iar a 10-a cutie era goală, pregătită pentru următoarea lui victimă. Ea era pusă acolo pentru că aștepta această fată să vină la apartamentul lui, dar în schimb s-a trezit cu autoritățile la ușă. Takahiro este arestat. Mare minune, și este numit The Twitter Killer și cât își așteaptă procesul, este de acord să dea interviuri în schimbul unei sume de bani. Trebuie să vă zic că acum suntem în anul 2019 și COVID-19 a început, ok? Takahiro era foarte îngrijorat că nu va mai avea vizitatori prea curând și nu va mai avea bani, efectiv el voia banii ăia să își cumpere snacks-uri în închisoare. Asta era singura lui grijă, sincer, asta era singura lui grijă, îl durea fix undeva de ceea ce a făcut, nu avea nicio remușcare. Suntem pe 30 septembrie 2020. Nici măcar nu e un caz de prin anii 1900 toamna, este acum 5 ani de zile. Procesul începe și Takahiro este foarte neimpresionat de ceea ce se întâmplă. Căsca în timpul procesului, părea plictisit, măzgălea pe o foaie și era la modul: când se termină procesul ăsta odată? Când? M-am săturat, efectiv, dura foarte mult, vă dați seama. Avea 9 victime marșilate, avea undeva la vreo 19 capete de acuzare și omul ăsta era ceva de genul:
Mai stăm? Mai durează? Haideți odată! El le-a spus avocaților că efectiv nu vrea să-și găsească nicio scuză. El a făcut tot ceea ce a făcut pentru că a vrut să o facă, să primească pedeapsa cu moartea. Nu îi pasă, efectiv nu îi pasă. Însă avocații lui au încercat să aducă în față faptul că toate victimele lui au venit la apartament cu gândul să își ia viața singure. Deci erau acolo de bunăvoie și nesilite de nimeni și că Takahiro pur și simplu le-a ajutat. Pe lângă lucrul ăsta, el a vrut să adauge că este vina guvernului, ok? Tot ceea ce s-a întâmplat este din vina guvernului, din vina statului. Pentru că el iubea să lucreze ca recrutor. Țineți minte la început, da, el recruta aceste femei și le ducea în tot felul de baruri, însă el a fost prins și nu a primit nicio pedeapsă și a fost lăsat în libertate, însă era sub probațiune și nu mai avea cum să se întoarcă la jobul ăla, așa că a fost nevoit să ajungă să lase victime fără suflare. Dacă el rămânea la jobul ăla, nu ajungea niciodată să fie un criminal. Deci e vina guvernului, nu? A zis că nu i-a părut rău absolut deloc. I-a părut rău doar de o singură victimă, dar de fapt nici măcar de victima aia, i-a părut rău de copilul pe care îl avea acasă. Și atât. Și a zis că îi pare rău de ultima lui victimă, de Aiko, pentru că dacă nu ajungea să o omoare, nu ajungeau autoritățile la ușa lui. Takahiro a fost găsit într-un final vinovat și a primit pedapsa cu moartea. Am mai vorbit despre lucrul ăsta. În Japonia, pedapsa cu moartea se face cu ajutorul unei sfori. Și un lucru care mie mi se pare foarte, foarte interesant e că prizonierii habar nu au de momentul în care vor primi pedapsa cu moartea. De obicei, în momentul în care primești pedapsa cu moartea, se setează o dată, ok? Tu ești închis în 2020, știi că execuția ta va avea loc pe 5 noiembrie 2021. În Japonia, nu știi când este ziua execuției tale decât în dimineața execuției. Poți să stai în arest o săptămână, poți să stai o lună, poți să stai 5 ani de zile, tu nu știi când va fi ziua execuției tale decât în momentul în care te trezești în acea dimineață. Mi se pare cumva o formă de tortură, este o formă de tortură psihică și cumva oamenii care primesc pedapsa cu moartea și-o merită, ok? Îmi pare rău, dar omul ăsta chiar și-a meritat-o. Deși foarte multă lume spune că de fapt omul ăsta abia așteaptă să-și primească această pedapsă cu moartea, pentru că această pedapsă va fi făcută cu ajutorul unei sfori. Și știți că el este Arond Hanging Pro, da, asta era visul lui în viață și cumva, deși nu și-a luat niciodată viața singur împreună cu aceste victime, ultimul lui scop în viață era ca așa să ajungă el să rămână fără suflare. Și cumva oamenii nu vor să-i dea această satisfacție, deși el totuși, într-un final, încă își așteaptă pedeapsa cu moartea până în ziua de astăzi, până în 2025. Între timp, el a vorbit cu un autor care avea să scoată o carte despre tot ceea ce a făcut acest psihopat și l-a rugat pe acest autor să scrie în acea carte că el își caută o nevastă cât este în închisoare până își primește pedapsa cu moartea. Motivul pentru care el voia această nevastă era pentru că în momentul în care tu primești pedapsa cu moartea în Japonia, nu mai are voie nimeni să te viziteze decât membrii familiei. Și cumva el și-a făcut toată familia de râs în Japonia, chestia asta este o chestie foarte importantă, ok? Și-a făcut familia de râs și oamenii nu mai aveau de gând să îl viziteze în acea închisoare și voia să se căsătorească cu o femeie ca nevasta lui să vină să îl viziteze și să îi aducă bani ca să își poată cumpăra snacks-uri în continuare în închisoare. Nu că voia el să-și găsească marea iubire, nu că voia el să aibă puțină companie, îl dorea efectiv undeva de faptul că avea să se căsătorească cu o femeie, el voia pur și simplu să se căsătorească cu această femeie ca să o folosească până în ziua execuției. Voia în continuare să manipuleze pe cineva. Doamne, cât am vorbit, nu-mi vine să cred, am terminat acest caz. Nu-mi plac cazurile din Japonia. Cumva îmi plac pentru că mi se pare cumva flabbergasting că oamenii ăștia există în ziua de azi. Omul ăsta trăiește în ziua de astăzi, are 35 de ani și își așteaptă pedepsa cu moartea. Faptul că oamenii ăștia respiră același aer ca noi este cumva, nici nu știu cum să vă descriu, ok? Nu știu cum să vă descriu. Mi-a trimis cineva o listă cu criminali din Japonia. Nici nu mă mai miră absolut nimic. Sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el. Mulțumesc că a stat cu mine până la final. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul lui. Bineînțeles că i-am uitat tot numele, nu? Takahiro Shiraishi. Probabil încă îl pronunț greșit, iar până trauma viitoare, stay safe. Doamne, mi s-a uscat gâtul, nu mai pot cât am vorbit, că am băut apă de 100.000 de ori și încă am gâtul uscat. O sune pe